istoriei. Despre ce merge vorba? Iată, o să vorbească Eleva care încea cum aceea citit această carte. Poftim, Valeria. Eu mă numesc Valeria, sunt în clasa 6 și vreau să vă prezint o carte care am citit-o în, și ea face parte din, cărți, din cele 10 cărți, de la bătălia cărților. Din cele 5 cărți pe care le-am citit până acum, după cum a spus doamna Zina, mie asta mi-a plăcut cel mai mult. În ea se povestește despre o familie care a fost despărțită de către zid, zidul germani. Nu știți, probabil o să învățați în istorie despre el. Este zidul care a despărțit Germania în două. Braș și Berlin. Și Germania ca în Germania de vest și Germania de vest. E uite că această familie s-a întâmplat că să nu fie împreună la zidul noaptea care s-a construit zidul și a rămas despărțită. Toată cartea se bazează pe lupta pentru libertate. Lupta acestei familii care încearcă să fie împreunată și consider că trebuie citit de toți. Așa, de Geta, nu mi merge vorba despre fetiță, cum o cheamă pe ea. Geta. Așa. Și anume, toată cartea este ca un fir roșu, vreau zic, traversată de curajul acestei fete, de tendința de a-și vedea tata și cei doi frați care au rămas în partea cealaltă a Berlinului. Și, iată, anume, curajul, perseverența acestei copile a dovedit. Și prin în sfârșit, vă știți că nu de mult Germania a fost unificată. Așa, poate și multe. Unde vă vedeți care pleacă acum la lucru, așa în Germania. Și aș vrea, deci, Valeria, ce să le propui la copilași? Fie de grabă, mulți dintre ei din vârsta de 11 ani, pentru că programul acesta include, deci, copii cu vârsta 11-14 ani. Și dacă vă să doriți, până la viitor, ca să participați. Dacă dintre voi aveți acum 11 ani, cu plăcere vă așteptăm să vă scrieți la bătărie cărților. Dar dacă eu am 12. Apoi dacă ai 12-14, între 11-14, poți fi inclusă la bătărie cărților. Da. Și vreau să vă îndeamn toți să vă scrieți la bătărie. Dacă aveți vârsta corespunzătoare pentru acest program. Știți ce?